Țara noastră este Republica Moldova. Ocupă teritoriul dintre râurile Nistru și Prut și o fâșie din partea stângă a Nistrului cu suprafața de 33,8 km pătrați. De la nord până la sud are o lungime de 350 km și de la vest la est 150 km. Țările vecine sunt România la vest și Ucraina la nord și sud. Drapelul Republicii este drapelul tricolor, albastru, galben și roșu. Albastru reprezintă cerul, aerul, culoarea galbenă este simbolul bogăției, roșu este simbolul măririi, îndrăznielii. Astfel reprezintă cerul, pământul și omul sau viitorul, prezentul și trecutul. În centru este imprimată stena de stat a Republicii, unde fiecare element a imaginii simbolizează anumit sens. Scutul, armă defensivă, taur, simbolul materiei, lumină, steaua, cășăuză, ocrotire, crucea, simbolul la apartenență la creștinism. Șepru este simbol al suveranității, ramura de măslin, simbolul păcii. Imnul Republicii este limba noastră, scrisă de Alexei Matievici, muzica Alexandru Cristea. Republica Moldova este împărțită în 32 de raioane și 2 unități teritoriale. Unitatea teritorială autonomă Gagauza și unitatea teritorială din stânga Nistrului. Cele mai mari orașe ale țării sunt Chișinău, Tiraspol, Bălți și Tighina. Chișinău este capitala țării. Moneda Republicii este leul moldovenesc. În Republica Moldova trăiesc circa 4 milioane de locuitori cu religie dominantă creștin-ortodoxă. Neamul moldovenesc este bogat în tradiții și obiceiuri. Unul cel mai important obicei este de a întâlni oaspeți cu pâine și sare. Avem o varietate de tradiții la capitolul sărbătoarelor de iarnă. Sărbătorim Sfântul Nicolae, umblăm cu urături colinde. Pe 1 martie ne punem pe haine mărțișor. Respectăm tradiții de Paște. Noi ne mândrim că trăim într-o așa țară frumoasă, cu tradiții, obiceiuri frumoase, pământuri bogate și roditoare.